Bine ați venit YouTube și toți ceilalți la un nou joc pe care întâi vreau să vi-l prezint. Este jocul Assassin's Creed 3. Dar să nu mă deranjez că filmez. Da, păi, acest joc este un joc care eu nu l-am jucat, dar m-a impresionat la descrierile, mai ales Assassin's Creed 4, dar acela merge mult mai greu, deci vă spun, și acesta s-ar putea să meargă o groază de greu, dar momentan îmi place să joc Assassin's Creed 4. Altul este totuși destul de bună, altă parte de la Assassin's Creed 3 n-au văzut-o, însă nu va veni și ea. Asta pun pauză. Asta e un joc. O să ducem în game-ul. Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars. As the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be, when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Bine ați revenit, e interesantă, foarte interesantă povestea. Zice Prince of Persia. Ceva cu un luptător care seamănă cu un pirat și se bate cu templieri.
Și din vina templierilor, nu știu ce a pățit pământul. Nu, n-am înțeles mare chestii, pentru că eu nu prea știu cu engleză, dar e ceva de genul. Cred că sunt de aproape și mi s-a părut interesantă, foarte interesantă această poveste. Dacă merge greu, mă merge de la filmare pentru că am mai jucat, mai încercat să joc și mergea bine. Ca un fel de lag, dar nu durează. We're here. Până își revine. Aici. Aș vrea să pot să-i dau subtitrări activate. Pentru că vreau să... Că nu prea înțeleg așa dacă zic ei direct. Nu prea înțeleg ce știu. Grota. Cerebra grotă de care n-am auzit niciodată. Abia am în ce țară se întâmplă toate chestiile astea. Din joc, Let's go. Nu s-a întâmplat asta niciodată în lumea reală. Hai să vedem când merge pe joc, că povestea s-a dus. Gata, păi. Deci nu putem să-i dăm pauză momentan. Habar n-am de ce. Dar momentan pare interesant. Continuăm să mergem. Tipul ăsta are o pilă, știți? Tipul ăsta are o pilă magică, sau cel puțin așa ne-a spus. Că are o pilă magică și... What the fuck? Și asta? Mă mâncați așa. Bine, jocul ăsta are o grămadă de poveste în el. Ce îmi place foarte mult. Și acum dacă aceeași figură care ziceți bana, ce face de putere care nu le știu, dar este putere curioasă. Nu știu, s-ar putea să n-auziți sonorul de la joc, dar să știți că e dat foarte tare, așa că o să-mi dau căștile puțin încet. Ia să vedem ce se întâmplă. În caz că nu știu ce joc, am văzut să se In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Și mare brânză, am pus aia și am scos-o și... s-a deschis ușa. Era cum s-a întâmplat și... Ar fi fost cum... Dar ce e chestia aia ce tot luminează, nu pila? Aia, da bățul. Și că e... Cred că e o baghetă magică. Bun. Mamă, deci o grămadă și o grămadă de povestere. Acum a trecut peste... Da, chiar. Era foarte plictisitor să vedem cum mergem noi în față, o grămadă de mine. Nu era și o fată pe undeva. Uite. Hai mă, ăștia nu mai funcționează. Gata. E și greu să folosesc și mouse-ul și de toate. Doar dacă auziți ceva duce, dar de ce nu pe la mine? Și mai vin, mai pleacă. I think we're here. Ce zici, mă? Nu, deci nu înțeleg o chestie. O chestie antică, capila aia magică, deschide o ușă automatizată. Dacă nu e un zid, pur și simplu. Pe loc.
pot să... Așa, mă. Deci, click dreapta să alergăm. A, deci nu pot să o iau, deci m-am străduit să o iau și acum pot încolo. Nu mă, a, da. Scuzați-mă, mă. Era o chestie și de la mine legătură cu mouse-ul. Ok. Bun. Și acum încotro. Mamă, zici, o grămadă și o grămadă. Câtă poveste! Deci, am început are un vazut de ăla. Câtă poveste are ce joc. Totuși cu atâta mister și atâta poveste la ce joc. Cred că s-ar putea. Aici cred că e locul de antrenament. Pentru că da, trebuie să ne antrenăm și noi. Da. Dar nu cea pe anțiunea de acum, nici nu știu cum sunt tastele, cum trebuie să le folosesc. Eu nu știu cum să îi dau așa zi, să mai pară opțiunile. The key. You must find the key. Trebuie să găsești cheia. Son? Friule. Hai că mai înțeleg și eu ceva, friule. Ce vrei să zici? Sir, Asta n-am înțeles. Îi zice, fiule, here we go again. sari. Adică sar în engleză, nu știu ce înseamnă. Desmond? Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Și așa alergă. Right. Of course. Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. Habar n-am. Guess that's why she triggered the bleeding effect. Trebuie să caut cheia. she? Juno, Dad. Și dacă punem She's asta niște talking indicii to me. verbale, Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there.
necessary. Okay, Desmond, let's practice climbing on these objects. Frate, eu sincer să fiu, nu cred că cineva, cel puțin pe care să-l cunosc eu. Hai să vedem, cred că pe acolo. Pe unde mergem? Uite, băi, știi ce? Ce faci? Uite, în sus. Așa, mă. Mamă, și ce nu mai putea să țin, să mă țin așa. O, să ne dă să ne poate. Free run your way through this little obstacle course. O să vedem. Mamă, deci, jucate aia care trebuie să sar la toate prostiile astea. Mamă, eu zic, n-am știu ce de întâlnit. Cum ai putea să sari pe alea așa? Și jocul nu este chiar greu și este chiar interesant, cum am spus. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. Alright, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the 2 Templars. Mamă, ce n-am tăienat, uite așa. All you have to do here is jump the gap. Ok, deci țin așa și apoi space. Mamă! Că virgulă cad și mor. Sunt foarte interesante astea, Assassin's Creed. Sunt o grămadă, deci... Fuck. Păi, poate nu acum. Așa. Bă, vezi, bă. Tu stai seama, mă. Te deștept. Oricum nu mă gândeam la așa ceva. Wow, deci... Direct te duci în mai des apeși pe aici în space. La fel la Myros aici care am să fac să... Da. Nu mă duc să te pe mai știu ce nivel, așa că... Cred că dacă aș face serie... în space. Hai mă că n-am murit. Ce? Synchronization levels look good now. We should be able to build the world. Time to find out what the temple wants from you. Vom cum arată și pe și aia să mă cresc că mamă, ce mișto. Dar nu puteți să alergăm. Sper că nu putem să alergăm. Oameni, ce mișto să vezi. Pe că nu e o să zic așa. Sir, everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Bertram will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Ce o să facem cu prietenul? Nu mergem până la ușă. Bun.
Mamă, și astea... A, deci asta nu se mai pun. Am trecut de ele, gata. Hai, să începem misiunea. Prima noastră misiune... O să dau skip. Invitation, please. Nu mergi. Shall I take your coat, sir? Gata, gata, bun. Așa, mamă. Mergi. Ladies and gentlemen, you are requested to kindly find your seats. Bun, deci trebuie să merg la aici, la ușa asta. La opere. Sit, fiind, sit. Încă. Îl fiind. Good evening, sir. This way, please. My apologies. Evening, Hatham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once, my father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. So is mine. Like me too. On to business then. Do you see him? And for 'tis but fitting that we should protect and encourage cheats, since we live by 'em. Sir, Black Mall had sent word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. As the wench is very active and industrious, you may satisfy her that I'll soften the evidence. Homegag, sir, is found guilty. A lazy dog! When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. I may venture to book him. For Tom Gag, £40. Let Betty Sly know I'll save her from transportation. Well, I can get more by her staying in. Betty hath brought more goods into our lock to year than any 5 of them. And in truth, 'tis a pity to lose so good a customer. If He's none of the seated in gang one of the take her boxes on, above. she may, in the common course of The business, stairs are leave her watched. 12 months longer. We'll need to find another way I up. love to let women skate. A good sportsman always lets the end partridges fly, because the breed of the game depends on them. I already have. Besides, here the law allows us no reward. There's nothing to be got by the death of women, except our wives. Without dispute, she is a fine woman. 'Twas to her I was obliged for my education. And to say a bold word, she hath trained up more young fellows to the business than the gaming table. Truly, Phelps, thy observation is right. We and the surgeons are more beholden to women than all the professions besides. Sir, 1,000 Black pardons. Mall that set word of trial comes on in the afternoon. My apologies. She will order matters So as to sorry. bring her off. As the wench is very active and industrious, you may satisfy her that I'll soften the evidence. Homegag, sir, is found. Gata, deja și putem să punem pauză. Regional Bridge, așa arată pe 1705.
Bun. Am înțeles. Altceva nu mă interesează. You lazy dog! When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. I may mention a book. Mamă, și nimeni nu vede pe ăsta. £40. Let Betty Sly know I'll save her from the Și că transportation. space to I job. can get more by her staying in. Betty has dropped Dar nu more vede points să into our sară. locks a year than any five of the game. And in truth, Mamă, și ăștia nu mă pity fac. to lose so good a customer. If none of the gang take her on, she may in the common course of business leave her 12 months longer. I love to let women escape. A good sportsman always Ia uite, ia uite. Mamă, was to breed the game a e bit. cool asta. Besides, here the law allows us Uite-i pe no ăștia ce se pupă. There's nothing to be lost by the death of women, except our wives. Without dispute, she is a fine woman. Because to her I was obliged for my education. And to say a bold word, she hath trained up more young fellows to the business than the gaming table. Truly, Bill, thine observation is right. We and the surgeons are more beholden to women than all the professions besides. Sir, Black Mall hath sent word of trial comes on in the afternoon, and she hopes you will order matters so as to bring her off. As the wench is very active and industrious, we may satisfy her that I'll soften the evidence. Tom Gates, sir, is found guilty. A lazy dog! When I took him the time before, I told him what would come to if he did not mend his hand. This is death without reprieve. I may mention a book. Tom Gag. £40. Let Betty Sly know I'll save her from the transportation. I can get more by her staying in. Betty hath dropped more points into our locked a year than any five of the game. And in truth, it's a pity to lose so good a customer. If none of the gang take her off, she may, in the common course of business, leave her 12 months longer. I love to let women escape. A good sportsman always does the end of life. His life was to play the game the big one. Besides, Tis woman that seduces all mankind. Why were we first before now? Evening hours, the very night when the woman that seduces all mankind. Why were we first before now? Evening hours, the very night when the she takes us of our money with us. Like by night, we round for pride and Texas every floor to bribe her. It's a love like law, or what by time, and here they must be feeding to us. For her like boots by night, we round for pride and Texas every floor to bribe her. It's a love like law, or what by time, and here they must be feeding to us. Mamă, ce mișto, bă. Mamă! Alo. Vreau să cer să fiu de aventura. Rope's causing severe. What do you pay? What do they pay you? Da. See, always.
făcut așa și... Deci, hold the tension, gata, mă. Deci te dau așa, ca prostii, și după ce m-am apăsat așa. Gata, deci am descărcat așa, cu greu, și aici o să dau skip și voi să vedeți cum se face cu adevărat un salt. But make haste and use it, boy. And let my friends know where I intend. Well, I love to make Acum puteți să When a gentleman thinks penitence may break his spirit ever after. Besides, certainty gives a man a good air upon his trial, and makes him risk another without fear or scruple. But all away, for 'tis a pleasure to be the messenger of comfort to friends in affliction. But 'tis now I haide. I ain't a lazy rogue by whom one can get nothing till he's hanged. Și totuși nimeni nu ne vede. A register of the gang. Crook-fingered Jack. A year and a half in the service. Let me see how much the stock owes. 1, 2, Te-am și nici pe asta nu văd, bă. 5 gold watches. And 7 silver ones. A mighty clean-handed fellow. 16 snuff boxes. 5 of them true gold. 6 dozen of handkerchiefs. 4 silver hilted swords. Half a dozen of shirts, 3 tie periwigs, and a piece of nici pe asta, da. Considering these are only the fruits of his leisure house, I don't know a prettier fellow. For no man alive hath a more engaging presence of mind upon the road. What dreary, alias Brown Will, an irregular dog, who has an underhanded way of disposing of his goods. I'll try him only for a session or 2 longer upon his good behaviour. Harry Paddington, a poor petty larceny rascal, without the least genius. That fellow, though he were to live these 6 months, will never come to the gallows for any credit. Slippery Sam, hey? Nu, haide. Și acum îl omorâm pe acesta. Hai, mă, ar trebui să mă lase să-l omorim. Nu să mă fac așa, ăsta cineva. Haytham. Mamă, ăsta n-a auzit nimic? You should have come to me. Gata. We would have found another way. O să-l omorâm? Yes. Nu. Then you would have known. Deci nu omorâm pe nimeni. Pe la asta mă așteptam. O, că grobeam. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Și l-am omorât. Nu l-am omorât pe și pe ăla. Interesant, dar nu mă așteptam să facă ultimul gest. Că l-am omorât, probabil că era fisul. L-am omorât pe taică-su. O să ies de aici rapid.
Aoleu, ce s-a Come, please! multe în acest episod. Mamă, ce aveți voi? But I've done no wrong, I swear it. Search him. Any weapons? Nothing. I must keep looking. He must be in here somewhere. Ce voi I ataci? beg your pardon. Did you notice anyone suspicious coming from that booth? No pushing, please! Sir, Am mișcat. Așa. Am dorit să mă lăsat tot episodul. Fără să mă lăsat și să mă știe. Not și a vrea să se pupe babă câți pupăcioși. Mișcați, bă! Peace, friends, there is no danger. Danger, danger. Peace, friends, there is no danger. Ok, cred că off poate astea pentru tot. Uite, deci Order! We must have order! Deci nu mai fac primul să găsesc absolut tot. Ia bă, ce te-ai enervat. Ador să fac asta, eu te pot și la asta. Eu te ador să fac asta. Uite așa, și fac. Și gata, gata. Imbecile! Și uite că am trecut. Ușă, ia, bă, ce faci? Dă-te! Dă-te, femeie! Uitați-vă și... Ușa, Păi și cam acesta a fost episodul de astăzi. Mulțumim că continuați să mă urmăriți și apăsați butonul de like, poate chiar și butonul de subscribe sau share. Pentru mine orice buton pe care l-am apăsat este foarte bun. And how și was the abonați-vă dacă vreți să mai Rather vedeți dull, truth be told. Minecraft, poate să mai fac și un nou joc lângă Assassin's Creed. Și acest episod a fost un episod chiar foarte interesant și vă spun, jocul acesta este foarte interesant. Shall we be off then? Are o grămadă de povesti de Aye. 5 ori. To Fleet and Să Bride. vă plictisiți. Mulțumesc foarte mult că m-ați privit. By your command. Asta e cel mai important. Și acum am scris. La revedere, mult noroc și în următorul episod o să fac probabil și altceva. La revedere!